A trecut un an jumate de la ultimul film Marvel, iar absența lor a fost simțită. Dar, din fericire, încet, Marvel se întoarce cu Phase 4. Începem un nou orizont, universul se extinde, cele mai nebunatice idei par tot mai plauzibile, iar eu personal nu pot aștepta. Lucrurile devin așa de extreme încât cred că ar fi bine să ne întoarcem să vedem de unde au pornit. De aceea, astăzi voi recapitula primul film din universul Marvel, Iron Man. Lucrurile încep simplu cu un simplu genius billionaire playboy philanthropist numit Anthony Stark, fiul unui mare inventator de arme militare, Howard Stark. După moartea tatălui său, Tony, care s-a dovedit a fi un geniu asemenea lui Howard, a rămas conducătorul firmei Stark Industries, primind ajutor de la managerul companiei, Obadiah Stane, care a condus compania alături de Howard până acum. Tony nu e cel mai plăcut individ, chiar opusul, este arogant, miserupist, uită de ziua asistentei lui Pepper Potts, întârzie la întâlniri sau chiar nu-și face apariția deloc la evenimente. Acesta are de prezentat ultimul său model de rachete dezvoltat, numit Jericho, unei unități militare din Afganistan, conduse de un prieten de-al său, James Rhodes. Lucrurile nu merg foarte bine, Tony este atacat și capturat de către grupul terorist Ten Rings, care se folosesc de propriile sale arme. Eroul este grav rănit, iar dacă Jensen nu l-ar fi salvat, implantându-i în piept un electromagnet care împiedică niște particule rămase în urma exploziei până ajunge la inimă, povestea s-ar fi terminat. Tony este obligat să construiască pentru acest grup niște rachete de tip Jericho, dar el și Jensen se folosesc de ei pentru a construi un mini-arc reactor, o sursă de energie nelimitată pentru electromagnetul din pieptul său. Iar pentru că puterea arc reactorului este așa de mare, vor construi un costum de război care și el se va alimenta tot de la arc reactor, cu care intenționează să evadeze. Deși cât pe ce să scape neobservați, grupul teroriști își dau seama de planul lor și îi iau pe cei doi pe nepregătite. Jensen se sacrifică, iar Tony reușește să scape. Dar costumul este limitat, iar eroul nostru se prăbușește în deșert, distrugându-l. Nu vă faceți griji nici de această dată, eroul nu-și va găsi finalul, deoarece colonelul Rhodes îl va găsi și aduce înapoi acasă. Pentru prima dată în viața lui, Tony a văzut lumea cu adevărat și hotărăște să facă un bine anunțând oprirea producției de arme de către Stark Industries. Evident, nu înainte să-și primească un cheeseburger de la Happy Hogan, pentru că nimic nu e mai important ca el însuși. Deși, din afară, pare un act nobil, putem privi oprirea producției armelor ca fiind și ea făcută din aroganță și imaturitate, deoarece Tony nu are nimic de pierdut, dar mulți alții, cum ar fi angajați ai firmei sau armata militară care până acum își primeau armele de la el, au o grămadă de pierdut. De aceea, Obadiah Stane încearcă să-l oprească din această decizie, spunându-i că va distruge tot ce tatăl său a muncit atâția ani să construiască. Stark a captat atenția multor oameni prin mica sa excursie, printre care și a agentului Phil Coulson, un agent SHIELD, care va lua legătura cu Pepper Potts. Tony își va face un nou model de arc reactor mai puternic, iar cu ajutorul lui Pepper îl înlocuiește pe cel vechi. Deși Tony îi spune să-l arunce, Pepper alege să păstreze arc reactorul vechi ca amintire. Acum toată atenția lui Stark se axează pe construcția următorului model de costum, la care lucrează cu ajutorul unui program AI numit Jarvis. La o petrecere unde îl vom întâlni pe marele Stan Lee, aflăm că, deși Tony a oprit producția armelor, grupul Ten Rings încă se folosesc de acestea pentru a ataca sate din Afganistan, printre care și satul lui Jensen. Tony, luând lucrurile personal, va zbura cu costumul său și îi va opri pe teroriști din a distruge satul. În drumul înapoi, eroul este atacat de 2 avioane militare, nevoindu-l să-și dezvăluie identitatea lui Rhodey. În acest timp aflăm că Stane este de fapt în spatele grupului Ten Rings, el fiind cel care le-a dat arme pentru a-l omorî pe Stark ca să ia locul în companie. Acesta îi pune pe teroriști să găsească piesele primului costum Iron Man pentru a-l replica. Stark realizează că Stane este în spatele tuturor, așa că o roagă pe Pepper să se infiltreze în biroul lui pentru a copia evidența necesară cu care să arate implicația acestuia cu Ten Rings. Ea găsește mai mult de atât. Găsește intenția acestuia de a-și face propriul său costum Iron Man, numit Ironmonger. Stane nu reușește să pornească costumul fără un arc reactor, așa că îl fură pe cel din pieptul lui Stark, lăsându-l pe acesta să moară.
Pepper îl contactează pe Coulson din S.H.I.E.L.D. pentru a-l aresta pe Stane, dar acesta reușește să-și pornească costumul devenind de neoprit. Tony reușește să-și pună vechiul arc reactor păstrat de Pepper, astfel, deși cu mult mai puțină putere, poate să-l confrunte pe Stane într-o luptă finală. Ei au probabil cea mai anticlimatică luptă din Marvel, dar Tony, fiind lipsit de suficientă putere, nu poate să-l oprească pe Stane. Pentru a-l învinge, Tony își dă seama că trebuie să o pună pe Pepper să supraîncarce arc reactorul gigantic care se afla sub ei, astfel oprindu-i armura lui Stane, dar punându-se și pe el în pericol. Acesta fiind primul act cu adevărat altruist al său. Din fericire, Stark scapă, iar Stane pică în reactorul ce explodează. S.H.I.E.L.D. îl scapă pe Tony de suspiciunile publicului pentru a-i păstra identitatea ascunsă, dar Tony, fiind același arogant ca mereu, ia toată responsabilitatea salvării zilei, spunând tuturor că el este Iron Man. Deci, Tony e o leacă mai responsabil ca înainte, deși toată chestia cu salvarea zilei i s-a urcat la cap. Stane e mort, Pepper e îndrăgostită de un om care deja e într-o relație cu sine însuși, S.H.I.E.L.D. și Rhodes au fost absolut degeaba tot filmul, iar Happy a regizat un film genial, un clasic care începe perfect acest univers. Înainte ca filmul să se termine, Nick Fury, directorul S.H.I.E.L.D., își face apariția pentru a ne pregăti de universul ce va urma.